Neața, bună dimineața! Ne cam apropiem de finalul traseului din sezonul 4 al filmărilor realizate în Transilvania. Aș putea spune că intrăm în linie dreaptă. Practic, mai avem să vă arătăm câteva ferme din județul Sibiu și câteva povești care mi-au bucurat sufletul. Și apoi, din 15 mai, dăm startul următorului sezon de filmări pentru a descoperi și alte zone, pentru a mai cunoaște și alți fermieri. Așa că rămâneți mereu alături de noi, pentru că România văzută din tractor este o expediție inedită, care timp de 12 luni din an face cunoscută partea autentică a României, necoafată, reală, cu oameni spontani, fără un discurs pregătit. Cu noi sunteți ancorați de rădăcinile vii, autentice, ale celor care produc pentru țară, care mișcă lucrurile înainte cu adevărat. Mergem astăzi în gospodăria familiei Olteanu ca să cunoașteți niște mici producători de brânză. Au 25 de vaci pe care le cresc pentru laptele lor, pe care îl procesează zilnic pentru a vinde în piețele sibiene cam 40-45 de kilograme de telemea. O afacere de familie în care fiecare membru are sarcina lui. La miezul zilei i-am găsit acasă pe domnul Ilie Olteanu și pe fiica dumnealui, Roxana. Secundați de bunicii Roxanei, care mai ajută după puteri cu ce pot. De când faceți agricultură? De mult. Înainte am avut oi, după aceea nu mai mers și ne-am axat pe vaci. De când v-ați lăsat de oierit? Vreo 15 ani, mai bine. De 15 ani. Da. Și de ce? N-au mai mers? Nu a fost mai greu de lucru? Oameni la... Mai găseam ciobani și de asta. Mm-hmm. La vaci mai ușor. Bine, tot trebuie mulse. Păi trebuie, da. Avem o familie acolo în fermă și care se ocupă și ne ajută. Roxana, la tine am vrut să ajungem și să știi că de asta am și venit, pentru că ești tânără, poți să dai un semnal celor care ne privesc și care își caută și ei un drum în viață. Tu ai ales agricultura, ai terminat, nu, încă ești în facultate. Încă sunt în facultate, da. La Sibiu, facultatea de? De științe agricole, industrie alimentară și protecția mediului. Sunt pe specializare inginerie și management în alimentație publică și agroturism. Super, asta înseamnă că te va ajuta ca în viitor să-ți faci o pensiune, exact, să deschizi un restaurant, să lucrezi în zona asta ospitalității. Să-mi conduc singura, da, super. Exact. Anul 2, l-am terminat acum. Anul 2. Ce le-ai spune tinerilor care, uite, acum își caută un drum în viață? Merită să investești în agricultură? E un domeniu de viitor? Da, e un domeniu de viitor, pentru că hrană trebuie tot timpul, adică fără hrană nu putem trăi și... Cred că agricultura chiar iese pe primul loc. Ar trebui să fie pe primul loc. Și eu zic că nu e foarte greu, mai ales dacă îți place, nu e greu deloc. Bine, știi ce o să zic, că cei care ne privesc, nu e greu pentru tine că preiei de la tata direct afacerea, dar pentru un copil care, nu știu, poate acum locuiește la oraș, dar se gândește, se uită la ceea ce facem noi, la filmările astea și îl stârnim să investească în agricultură sau să lucreze în domeniul ăsta. Crezi că i-ar fi la fel de ușor? I-ar fi mai greu la început, până vede cum stă treaba, dar probabil că dacă îi place și chiar își dorește cu adevărat, eu zic că nu-i extrem de greu. Spune-ne un pic despre universitatea unde tu înveți. Cum e la facultate? Ce materii faci? Ce materii aveți în program? Păi, ce-ți fac foarte mult management, că sunt pe domeniu. Contabilitate, economie, biochimie, nutriție. Deci tot ce are treabă cu alimentele, studiem. Da. De la anul o să încep tehnologia produselor lactate, panificație, sunt foarte multe tehnologii. Da, practic o să înveți să faci toate aceste produse. Da, exact. Mi-am ales domeniul ăsta pentru că învăț din toate. Asta, chiar asta urmăream, să știu din fiecare câte ceva, pentru că niciodată nu se știe unde te duce viața. Și domeniul ăsta chiar ne oferă, pentru fiecare
Îți oferă exact ce trebuie ție pentru a prelua afacerea părinților, exact, nu? Exact, da. Da. Spune-mi dacă aveți schimburi de experiență cu studenți din afară, dacă puteți merge să faceți practică chiar și în alte țări. Da, sunt. Este programul acela Erasmus, dar nu, n-am mers. Probabil. Nu te tentează? Mă tentează, da. N-am încercat, adică n-am avut curajul, dar probabil. Să mai am încă 2 ani și fermieri, da, din străinătate. Da, exact. Cred că ți oferă o altă perspectivă totuși. Da, da. Nu? Și ca practică facem la pensiuni, la da, hoteluri. Mergeți? Da, chiar săptămâna viitoare o să merg la o pensiune. O privesc pe Roxana și îmi dau seama că poate tineri ca ea își caută drumul în viață și sunt tentați să caute oportunități pe alte meleaguri. Da, poate că sună bine pentru unii, Australia, Statele Unite, Canada, exotic, nu-i așa? Chiar v-aș propune un exercițiu de imaginație. Luați o hârtie, trageți o linie pe mijloc și puneți în dreapta ca argumente toate beneficiile pentru care ați plecat din țară și în stânga pe cele obținute în România. Dar informați-vă ce înseamnă în alte state să fii fermier, dacă poți fi fermier și așa mai departe. Nu comparați mere cu pere, ci doar aceeași informație. Poate că este greu la început, pentru că nimic nu se face bătând din palme, dar haideți să facem un calcul simplu bazat pe ceea ce face familia Olteanu. Cu 25 de vaci la muls, teren luat în arendă de la localnicii din sat, cu pășune concesionată de la primărie, puteți încropi ceva. Există zone depopulate pe unde bate vântul pentru că tinerii au plecat. Acolo sigur se poate investi într-o fermă zootehnică. Și apoi, când ai gospodărie, îți poți asigura mare parte din necesarul de alimente singur. N-ar fi mai bine decât să ajungi să populezi Australia, Canada sau alte țări îndepărtate pentru a face agricultură? Vedeți că este vorba doar de percepție, de optică, atunci când vorbim de oportunități. Nu comparăm nivelul de dezvoltare al statelor aici. Facem un exercițiu de supraviețuire în agricultură. Să vedem ce înseamnă un calcul simplu. Dacă zilnic se pot obține 45 de kilograme de brânză, telemea de vacă și se vinde cu cel puțin 15 lei kilogramul, înseamnă că în fiecare zi se încasează 675 de lei. Dar vacile sunt mulse 30 de zile pe lună. Asta înseamnă încasări de 20.250 de lei lunar sau 4.115 euro. Sunt bani puțini pentru câtă muncă este. Trebuie plătiți oamenii care mulc vacile și cel care face brânza. Mai sunt desigur și alte cheltuieli. Poate fi un start pentru o familie de tineri care vor să se rupă de oraș și să producă ceva cu mâna lor. Apoi să gândim în perspectivă. Acum fiecare poate deschide cu un minim de efort un punct gastronomic local. Ei bine, în această situație, brânza pusă pe masă va avea altă valoare. Ce vreau să vă spun? Gândiți afacerile în pași mărunți, dar aveți curaj să țintiți până departe. Visați la o pensiune cu restaurant, dar porniți de jos, pentru că va fi cea mai bună lecție, mai ales dacă nu aveți suficiente resurse financiare din primul moment. Și planurile familiei care sunt, domnul Olteanu? Păi să ne extindem, să mai mărim efectivul de animale. Da. Poate în viitor să deschidem o pensiune agroturistică. Avem produsele în fermă, de ce nu? Cam ce produse faceți? Pe lângă brânzica asta pe care o faceți zilnic? Păi am mai făcut unt, brânză de vaci, dulce. Caș. Caș. Ce se poate mai face? Mult pe lactate. Mai mult pe lactate. Da. Smântână. Ne spune bunica de acolo, din spate, da. Așa. Da. Pe carne nu v-ați gândit. Carne nu. Nu. Mm-hmm. E mult de lucru și la vaci. Hai să vorbim un pic despre brânzăria voastră. Deci, cu ajutorul celor 25 de văcuțe, voi mulgeți cam 200 de litri de lapte
Da. Da. Pe 200-250 a fost și mai mult. Când sunt vacile fătate proaspăt, e mai mult. Hai să vedem cum arată o zi din viața voastră. Să începem cu mulsul. De la ce oră vă treziți când vă începeți activitatea? Cine vă ajută, domnul Olteanu? Pe dimineața la 5:30. Așa, stai pe treabă. Mă duc în pășune acolo la muls. Am acolo o familie, doi băieți care mulg vacile cu... Deci cu aparate de muls. E de distanță până la stână? Până unde mergeți? Nu e așa distanță. La graj de acolo? Nu. Câți kilometri îi faceți? Păi 4 kilometri și ceva. 4 kilometri, da. Nu e așa mult. Așa? Merg acolo, mulgem vacile, vin cu laptele acasă, îl punem la cazan, îl pasteurizăm, îl răcim și îl păstrăm la rece. Deci îl fierbeți. Da, deci nu m-a pasteurizat. La ce temperatură? La 65 de grade. 65? Da. Așa. Îl ținem rece până seara, vine celălalt lapte de seara, îl pasteurizăm și ăla și îl mestecăm și îl închegăm. Abia după ce l-aveți și pe cel de seară, închegați. Da, da. Da. E bine să stea un pic laptele să se odihnească, să se matureze. Așa, bun. Pe la ce oră faceți partea asta cu închegarea? Deci începem seara de la 8, terminăm undeva pe la 11, 12. Aoleu, așa mult durează să faci brânza? Durează, da. Păi durează mult pasteurizatul, că avem clasic, facem cu lemne, cu foc. Uh-huh. Adică puneți laptele într-un vas și îl fierbeți cum fierbeți noi acasă, nu? Da, da. Da. Trebuie încălzit, trebuie răcit, după ce a dus la o temperatură, îl închegăm, îi dăm cheagul, prelucrăm. Nu ne spune și nouă rețeta? Să știm și noi asta să facem? Asta e ceva moștenire de familie și... Trebuie să fie acolo tehnologie. L-a dus la 37 de grade, da, dai 38 cheag. De grade, dăm cheag. Să încheagă 45 de minute, îl mestecăm acolo, scurgem zărul din el, după aceea îl punem în crintă, în cârpă, presat. Și cât îl lăsați așa? Deci la presă, prima presă, cam un sfert de oră, după aceea să tai marginile, să-i dăm o formă cât mai pătrată. Da. Și după aceea îl punem la presă încă 45 de minute. După și 45 sare de minute, îl punem în saramură. Sare undeva o saramură 25%, deci 25 de kilograme de sare la 100 de litri de apă. Deci asta este compoziția saramurii, da? Între 20 și 25, că ea mai ia de acolo și apoi de-aia pune mai mult. Așa, și cât o lăsați în saramură? De pe zi pe alta, până dimineața. Până dimineața și trage ea cât e nevoie, cât îi trebuie. Și dimineața, ce se întâmplă? Plecați din nou la mulți și cine se ocupă de vânzarea brânzei? Păi aici acasă e Roxana, e Roxana, soția. Deci tu faci distribuția, tu faci vânzarea? Da, livrarea și la Sibiu. Eu, tati, depinde cum poate și el, dacă are treabă pe câmp, merg eu, preiau eu treaba. Unde, în ce piețe vă găsesc oamenii? La piață nu stăm noi, deci o dăm la magazine. Avem niște magazine cu care colaborăm și le dăm lor și eu vând mai departe. Particip eu la două proiecte. Unul, cel cu piețele volante, făcut chiar de facultatea la care studiez. Da. Se face în curtea bisericilor. Am fost în Șelimbăr, în Turnișor. Un proiect foarte interesant, da, frumos. Da, deci chiar, se chiar desfășoară doar duminica, când e slujbă sau da, când? Da, exact, doar duminica. Și mai este unul la Muzeul Astra din Sibiu, dar are loc la Miercuria Sibiului, în curtea muzeului. Da, tot așa, o dată pe lună. Bun, și câte ore stai acolo? Cam 2-3 ore, maxim 3 ore, că se vinde foarte repede. Cel puțin aici la Miercuria lumea ne știe și te duci cu brânza și vii acasă cu bănuții. Da, exact. Cu cât vinde stelemeaua? Păi acum de acasă de aici o vindem cu 19 lei în kilogram. Cu 19 lei. Și la piață cu cât o vând magazinele? Magazinele undeva la 22-24. Își mai pune adăugăs normal. Da, la magazin o dă mai ieftin. De 19. Deci de 19, da. Păi, 15-16 lei. 15-16 lei. Da, vă acoperiți costurile așa? Păi ce să zic, ne tragem. Ne descurcăm. Ne descurcăm. Vă descurcați. Ne descurcăm.
Nu putem să luăm... Cam câte kilograme de brânză reușiți să vindeți într-o zi? 40? Sau cât a zis? Păi, 45? Sunt zile în care la ora 10 nu mai avem nimic. Din alea 45. Ce facem seara? Deci 45 de kilograme da, minim vindeți da. Pe zi. În perioada sărbătorilor. Toată lumea vrea da, sărbătorilor sute de kilograme. Și iarna? Iarna când poate nu sunt fătări, nu aveți lapte? Păi facem în așa curajul fel. Curajul nu e așa bogat? În sămânțările? Că facem în sămânțările artificiale, să avem pe toată perioada anului. Ah, bun. Deci vă asigurați să aveți materie avem, primă tot da. Timpul. Da. Și mai am pe un prieten de la care mai cumpăr lapte și mai fac. Mai preluați și de la alții. Păi da. Mai cumpărăm ca să putem să acoperim cererea. Că... Da. Roxana, vreau să le spui copiilor cum e cu zootehnia asta. E greu să te ocupi de animale, să faci și partea asta de procesare, de vânzare? Cum vă faceți voi cunoscuți? Cam cât timp pierzi? Mai ai timp să înveți? Cum e? Da. Și cu școală și cu afacere? Timp. Am timp să învăț. Bine, mai mult se ocupă tati. Cea mai mare parte, da. Da. Așa. Și eu sunt pe partea cu învățatul. Cu... Da. Da, nu e foarte greu. Depinde. Ar fi o idee bună pentru copii să facă brânză. Uite că sunt o grămadă de sate unde nu există niciun centru de ăsta de prelucrare a laptelui și sunt convinsă că mai sunt gospodării cu 10-20 de vaci. Oricum, cantitatea n-ar fi potrivită nici să dai la procesator și poate oamenii sunt mai în vârstă și nici nu prelucrează nu să facă brânză. Ar fi o idee să... Da, ar fi o idee. Preia laptele din sat și să facă brânză? Da. Nu e mare filozofie, nu? Nu e greu. Nu e greu. Mă trebuie să-ți placă ceea ce faci ca să reușești. Da, și da, trebuie da. Să fii serios în afacere, ca altfel. Și să păstrezi o constanță, că asta e zi de zi să faci același exact. Lucru. Da, da. Mai aveți timp să mergeți în concedii, să... Mai plecați pe undeva? Câteva dacă zile. Ne rupem câteva zile să da? Ieșim și da. Da. Uite, în final aș vrea să-mi spuneți cum se vede România de aici, din gospodăria voastră? Prin ochii voștri, din perspectiva voastră. Din punctul meu de vedere, într-o schimbare, continuă schimbare, pentru că sunt foarte mulți tineri care încep cu agricultura și... Eu totuși cred că o să fim bine mai încolo. Durează, dar încet, încet, dacă fiecare face câte ceva pentru și pentru el, dar și pentru țară. Tu cum vezi generația ta, copii ca și tine? Îi vezi interesați de ceea ce fac părinții lor sau dezinteresați? Da, că cei mai mulți să știi că așa vă privesc, ca fiind o generație superficială, copii care... nu îi mai interesează să lucreze în agricultură, nu mai vor să preia afacerile părinților, vor să trăiască comod, vor să aibă totul la îndemână și imediat să facă banul. Să-l facă cât mai ușor. Cum percepi tu că poate noi greșim privindu-vă așa? Poate voi sunteți foarte profuți, dar nu vedem noi treaba asta. Da, eu zic că sunt interesați cel puțin da? La facultate, colegii mei, fiecare are câte un vis măreț. Da? Asta da, e frumos, da. Foarte am bine. Am chiar o colegă cu... Are albine și produce da? Miere. Stupul da. Carpatin se numește. Frumos. Și chiar se implică tot ea cu tatăl ei. Au afacerea. O afacere de familie. Da, da, exact. Aș vrea să știu că voi, cei care acum studiați și vă pregătiți pentru domeniul ăsta, care este foarte specializat, adică nu poți să te apuci să faci... nu știu, tehnologii sau jurnalist și după aia să devii fermier, că e complicată treaba. Adică aici chiar trebuie să știi da, ce trebuie faci. Trebuie să fii pe domeniu. Să fii da. Pe domeniu. Bun. Aș vrea să știu că voi vă pregătiți pentru domeniul ăsta și rămâneți în domeniul ăsta. Că nu vă irosiți, că nu deveniți, nu știu, vânzători pe alte domenii sau frizeri sau bucătari sau, eu știu, alte chestii. Da. Eu una colegii tăi? O să rămân. Colegii, doar colega aceasta are deja o afacere de familie. Și restul ce planuri au? Restul, ce gânduri au?
Unii cofetărie, alții restaurant, alții pensiuni. Fiecare e cu... Bine, cu voi sunteți și în cu... managementul afacerilor din domeniul agroalimentar, da, da ar da. Fi potrivit. Da, exact. Dar bănuiesc că ai prieteni și la agronomie și la zootehnie, rămân în domeniul ăsta? Nu știu ce să vă zic. Probabil că, da, cum am zis, le va fi greu dacă nu au ceva început, le va fi greu până încep și poate că dacă odată dau cu capul de ceva, zic că nu mai fac că... E greu sau nu mai pot să sau... Să întâmpine obstacole, da, să dezamăgească. Depinde, bine, ar trebui fiecare să nu ne descurajăm așa ușor. Da, exact. Nu? Trebuie să fii optimist pe ce faci. Și să tragi, să muncești, da, că asta nu e așa. Nu bagă nimeni straiță. Corect. Domnul Olteanu, cum se vede România de aici, din gospodăria dumneavoastră? O să se vadă. Așa și așa, când avem timp să ne uităm la ea. Că nu prea avem. Facem un exercițiu acum și închideți ochii și vă gândiți la România. Cum o vedeți? Ar putea fi loc de mai bine. Deci, într-o frază, România este? Cam așa. Nu știu ce să zic. Acum nu. Ne mai ajută odată, ne mai ajută cu subvenții, la pășune, la pământ, pe animale. Adică trăiți vremuri cât de cât e bune. E bine, nu ne putem plânge că merge. Ce să vă doresc? Ce vă doriți? Să fim sănătoși. Hai. Și putere de muncă. Și putere de muncă. Bine, dați-mi voie să vă felicit pentru ceea ce faceți. Succes! Mulțumesc! Și planuri mărețe. Să ai curajul să visezi departe. Mulțumesc! Succes, Roxana! Vremuri în care informația este la discreție și mai ales la îndemână pentru toată lumea. Dacă bunicii au ajuns să butoneze telefoanele astea smart, cei tineri au o lume la dispoziție să se inspire, să găsească soluții, idei, motivația necesară pentru a face ceva. Și în cazul lor, eu mizez și pe creativitate. Sunt convinsă că noile generații inovează, caută confortul și sigur își găsesc soluții în acest sens. Dinamica asta, dată de dorința de a face ceva, duce o societate înainte. Nu ne mai putem uita înapoi, așteptând ca alții să facă ceva pentru noi, ca să ne fie bine. În opinia mea, doar indivizii care fac schimbă lumea. Pe curând, cu bine!